după amiezei, Emilia, care este încă elevă, la ce liceu, Emilia? Și care ne va citi câteva poeme, mai noi, nu? Anxietate de afară vertebrală, compoziție de o spaimă orgasmică într-o cameră vrăjuie, în care am fost plită să adorm cu ceva în brațe. Câteodată mă feresc să deschid subiectul, așa rămâne singurul punct de sprijin și inima o ceașcă umplută cu vișine putrede. În fiecare noapte îmi scântesc privirea, închid rezerva de salivă, deși nu cred că voi aranja camera cum v-a plăcut. Poate știi, stingerea luminii aduce pace, mă poate încălzi. O singură apăsare a sânului vibrează nepăsarea constantă și râsul isteric, sărutul moale fixat de gust în plimbarea aceea relaxată. Aș roade toată melancolia de pe bulevard, chiar dacă s-ar reduce la condamnarea la moarte, să mă plimb cu o inimă roșie, roșie ca o arteră de plastic. Moment prost. Copiii nu sunt jucării, să nu-i băgăm în gură. Același traste din fața blocului, câteva voci familiare, mi-aduc aminte de mama, nici azi nu știe să scrie un SMS. Ultimul mesaj în curs de trimitere, are vechime 3 luni. Trebuie să o trimit la mare, am grijă de plămânii astmatici, deși eu îmi vinovățesc de rezultatele electrosomatogramei, hipercapnie, sensibilitate 88%. Ar fi putut să mă sărute cald în fiecare seară, să mă plătească părul cold, să ne închipuim că viața nu e o limită proastă în care trebuie să ne îmbolnăvim inima. Noaptea în care cred că lumina vine din strigătul orașului, știu despre ce vorbesc. Zona urbană, umiditate, aer. Desigur că nu sufăr eșecul sau bărbații supraponderali, deși teama crapă de extaz. Reușesc să-mi privesc minile fiecare seară și mă oferesc de lucruri mici, de figuri comune sau trandafiri de marzipan. Dacă nu-mi plac partestivul negru, devine un genul anxios și arăt cumva naivă. Ieri am găsit descompunerea tăcerii în fiecare mașină putredă. Șoseaua era The Road to Heaven. Rămâneam focusată, schimbându-mi gesturile, rucsacul intrase 2-3 mii în pântec, rucsacul devenise ursul de pluș și inima pe stoc. Aproape fredonul de peș mod, peace will come to me, it's meant to be. În fiecare seară îmi lipsește apropierea profundă, părinții mei au inimi de piatră în cimitir la Bruchendal. Aproape noapte de vară mă poate amortiza profund, să nu arăt chiar întoarsă pe dos, să aproape un râs isteric. Moment prost, replay. Dacă șarfa legată în jurul gâtului îți va aduce în sfârșit liniștea, vom privi marea printr-un hublon și apăsarea restantă de ieri ne va aminti că am fost născută, cerem iertare. 9 luni m-am neapărtat școlărește, cea mai fericită femeie și cele mai frumoase trăsături. De atunci păstram sticlele cu dop să simulăm un puls normal. Primul pahar cu apă ne-a găsit morți. Dacă acum nu mai găsești cu cineva, nu suntem făcuți pentru tulburare bipolară, de nicio ușoară hipocalcemie, ascultă vocea lui, vocea ei. Nu suntem o familie fericită. The Simpsons, The Others, ceva fantastici. Etajul 1, salonul 4. Pune ceva pe tine. Diseară sunt pe tata, în partea salonului cu un nebun. A făcut intoxicație cu monoxid de carbon. Ar trebui să jurească fratele. Acum îl convins să uite de la leaua înmuiată în pahar, să renunțe la rănile adânci, primele zile de tratament liniștesc. Am ieșit pe banca din fața spitalului mare, portarul a strâns din ochi, a făcut semn, așa da fată măruntă, ce ochi cu minți. Mi-a dat bletânul din ochi, mi-a arătat tatuajul din armată și ortografierea unei înjurături mentești. Mi-a povestit că mai nu mai scăpăm de zăpada mieilor. Deși tot găseam de familiar expresia lui și tot din cauza expoziției din Japonia. Lună plină, lui Jorj. Fără două rămâncuțe nu putem deveni prieteni. Același moment prost în care nu găsim pantofii negri, sper să nu ne separăm complet. Vreau să fii primitoare când dorm peste noapte.
amintește-ți că ultima plecare se cimentează. Mama Mosi, de ce nu vrei să te lași iubită? Uită că durerea putea deveni o călugăriță imensă. Sărutul nostru e o gură plină de sânge în Recycle Bean. Ne-a confundat arele de superioritate cu ale hipioților. În ultima noapte, dinaintea mutării, ne-am răcit pe podea și nici măcar prima secvență din film. Cu greață, Anca a încercat să-mi ridice moralul. Tu îmi spuneai că îți lăgesc orizonturile de când ai plecat. Mai pleacă naibii odată, să te întorci cu serotonina peste 15 și să fii cald și să aduci acolo în fort. Sărut plus mână pe sân. Tot mai mult simulăm un preludiu acid, genul sărut plus o mână pe sân. Știi că dimineața am corpul perfect întins și o atitudine exemplară. Îmi iubești metacarpienele, spui. Înțeleg de ce dimineața am mâinile tale în ochi. Știam ceva de exercițiile afectivități ai unor post-adolescenți. Tocmai dimineața între noi alunecă de fiecare dată o revistă științifică, obiectele calde devin plante mărunte, cât să ții aproape un gest intim. Ultima genuflexiune care a fost un mil, de fiecare dată aducem resentimentele la jumătate, reușim o atingere, să ne uităm unul în fața celuilalt, cu braț, antebraț și gură, să iubim pe cont propriu.